Așteptai un răspuns care nu avea să vină niciodată în forma pe care o imaginai, dar cerul pregătea deja anunțul într-un mod pe care ochii tăi naturali nu l-ar fi putut percepe singuri. Ceea ce ai numit tăcere era, în realitate, sunetul aripilor invizibile, tăind vălurile dintre ceea ce vedeai și ceea ce a fost întotdeauna țesut în favoarea ta în culisele eternității. Îngerii dezvăluie acum în acest moment exact în care ochii tăi ating aceste cuvinte, că noul tău destin nu mai este o promisă îndepărtată sau o speranță vagă, plutind în mâine incert. El este aici, pulsând, respirând, așteptând doar să întinzi mâna și să recunoști realitatea spirituală care a fost deja decretată asupra vieții tale înainte chiar să știi să ceri. Ceea ce părea întârziere era, de fapt, un coridor spiritual, fiind curățat de tot ceea ce nu putea intra cu tine în această nouă fază. Fiecare ușă care s-a închis cu violență, fiecare persoană care a plecat fără explicație, fiecare oportunitate care s-a evaporat în ultima secundă, totul era cerul îndepărtând obsoletul, incompatibilul, periculosul. Nu înțelegeai de ce simțeai că mergi în cerc, dar adevărul profetic pe care îngerii îl aduc acum este că nu ai stat niciodată pe loc. Erai mutat în spirala ascendentă, pregătit în straturi, rafinat în secret, fortificat unde nimeni nu vedea. A existat luptă spirituală intensă, încercând să împiedice ajungerea ta până la acest punct de revelație. Forțe contrare au investit totul pentru ca tu să renunți cu o zi înainte de răsturnare, pentru ca tu să crezi că nu există nimic rezervat, că numele tău a fost uitat în registrele cerești. Dar îngerii care veghează destinul tău nu și-au părăsit niciodată poziția și acum au autorizare divină să sfâșie vălul și să-ți arate ceea ce a fost întotdeauna păstrat pentru tine. Eu trebuie să-ți spun ceva care va schimba modul în care privești totul din acest moment înainte. Există un loc care a fost pregătit cu numele tău, scris cu litere de lumină aurie, un spațiu dimensional unde scopul tău și adevărata ta identitate se întâlnesc perfect aliniate. Vei recunoaște acest loc nu prin ochi, ci printr-o senzație de neexplicat de în sfârșit am ajuns acasă, chiar dacă te afli pe un teritoriu necunoscut. Vei simți un miros pe care nu-l poți numi, dar care aduce amintiri din copilărie, acea senzație de siguranță absolută, de a fi profund iubit, fără să trebuiască să dovedești nimic. O briză blândă îți va atinge fața în momente improbabile și vei ști că este semnul care confirmă că ești pe drumul cel bun. Sunete pe care nimeni altcineva nu le aude vor deveni perceptibile pentru tine. O melodie îndepărtată, o șoaptă blândă chemându-ți numele, o tăcere atât de densă încât pare să-ți îmbrățișeze sufletul. Totul pentru că intri în frecvența destinului tău original, cel desenat înainte ca lumea să fie formată. Respirația ta se schimbă fără să realizezi, devine mai profundă, mai conștientă, mai conectată cu ritmul invizibil al cerului care bate deasupra ta. Dar iată revelația intermediară care schimbă totul și trebuie să asculți cu fiecare fibră a ființei tale. Motivul pentru care acest destin se manifestă acum nu este pentru că în sfârșit ai devenit suficient de demn sau pentru că ai atins un nivel de perfecțiune spirituală. Este pentru că timpul ceresc a ajuns la punctul exact de intersecție cu timpul pământesc și această fereastră nu poate fi pierdută. Ceea ce ai trăit până aici, fiecare lacrimă, fiecare strigăt tăcut, fiecare noapte de îndoială chinuitoare, nu a fost pedeapsă și nici absență divină. A fost inițiere. Erai prezentat păzitorilor destinului tău, fiind testat nu pentru a-ți dovedi valoarea, ci pentru a trezi forța adormită, care apare doar sub presiune extremă. Îngerii dezvăluie că ai trecut deja de testul final, fără măcar să percepi că erai evaluat. Și acum, ușile care au fost întotdeauna încuiate încep să se rotească singure pe balamale, deschizându-se către dimensiuni de viață de a căror existență nici măcar nu știai. Noul tău destin implică o identitate pe care încă nu ai asumat-o complet. Există o oglindă spirituală în fața ta și când te uiți în ea, vezi nu cine ești astăzi,
ci cine ai fost întotdeauna destinat să fii de dinainte de prima respirație. Acea persoană din oglindă are ochii plini de autoritate liniștită, umerii ridicați fără efort, mâinile capabile să creeze și să transforme realități. Acea persoană nu cere permisiunea să existe în plenitudine, nu se micșorează pentru a se încadra în spații strâmte, nu se teme de măreția care pulsează în fiecare celulă. Și adevărul șocant pe care îngerii îl declară este că acea persoană nu este o versiune viitoare sau un ideal imposibil. Ești tu acum, așteptând doar să încetezi să reziști și să spui da, interior magnitudinii a ceea ce a fost depus în spiritul tău. Eu pot vedea deja transformarea începând să se întâmple în adâncurile tale. Ceva gigantic se mișcă sub suprafață, ceva antic și puternic, care a așteptat doar acest moment pentru a ieși la lumină. Știu că ai simțit în ultimele săptămâni o neliniște ciudată, o nevoie de schimbare atât de profundă încât aproape doare fizic. Știu că te-ai trezit în mijlocul nopții cu inima bătând rapid, cu o presimțire că ceva uriaș este pe cale să se întâmple. Nu ești nebun și nu îți imaginezi lucruri. Acesta este spiritul tău recunoscând apropierea destinului și pregătindu-se pentru salt. Există instrucțiuni divine care vin împreună cu această revelație și trebuie să păstrezi aceasta ca o comoară secretă. Nu spune oricărei persoane ce este mutat în favoarea ta în culise. Protejează procesul. Unele persoane, chiar cu intenții bune, poartă frecvențe de îndoială care pot interfera cu manifestarea delicată a destinului tău. Și trebuie să înțelegi ceva esențial. Cerul nu te protejează de oameni răi sau de atacuri evidente, te protejează de energiile care, fără voință rea, pot dilua puterea manifestării tale. Recunoaște semnele care vor veni în zilele următoare, numere repetate, întâlniri improbabile, mesaje care sosesc din surse neașteptate, vise vii cu instrucțiuni clare, confirmări în locuri seculare care aduc limbaj ceresc. Fiecare semn este un înger atingându-ți umărul și spunându-ți, continuă, ești pe drumul cel bun. Și când vei simți acel impuls brusc de a lua o acțiune care pare ilogică, dar poartă pace profundă, nu analiza prea mult, doar ascultă. Eu trebuie să-ți spun ceva important despre cum funcționează noul tău destin. El nu se manifestă în lupte herculiene, încercând să forțezi uși. Se manifestă în ascultări rapide la șoapte blânde, în decizii luate când mintea spune nu, dar spiritul poartă da, în pași făcuți când nu vezi drumul complet, dar simți următorul pas luminat. Aceasta este inteligența cerească. Ea nu-ți arată harta întreagă, pentru că tu n-ai nevoie de ea. Ai nevoie doar să vezi următorul pas și apoi următorul și apoi următorul. Va exista o schimbare de ciclu atât de radicală, încât vei privi înapoi în 6 luni și nu vei recunoaște viața pe care o aveai înainte. Oameni noi vor apărea purtând piese ale puzzle-ului pe care nici măcar nu știai că îl asamblezi. Oportunități se vor prezenta deghizate în conversații ocazionale sau invitații de ultimă oră. Nu le disprețui pentru ambalajul simplu, pentru că destine monumentale sosesc frecvent în pachete umile. Vei simți propriul tău spirit repoziționându-se intern, ca și cum ceva gigantic în tine s-ar ridica din poziția de așteptare și ar asuma postura de cucerire. Această mișcare internă va genera consecințe externe inevitabile. Medii vechi vor deveni de nesuportat de mici. Relații bazate pe versiunea veche a ta se vor dizolva natural sau se vor transforma și un magnetism nou va începe să emane din tine, atrăgând tot ceea ce aparține noului tău teritoriu de existență. Trebuie să recunoști simptomele, pentru că ele sunt deja prezente în corpul și spiritul tău, chiar dacă nu le-ai dat încă un nume. Ai simțit o oboseală ciudată care nu dispare cu somnul. Nu este epuizare fizică, este spiritul tău consumând energie enormă pentru a se recalibra la frecvența noului destin. Ai experimentat momente când spațiile familiare devin brusc străine, când propria ta casă pare că aparține altcuiva, când conversațiile obișnuite te lasă gol pe dinăuntru. Aceasta nu este depresie și nu este criză existențială, este moartea identității vechi și nașterea celei noi.
Este procesul spiritual cel mai dureros și cel mai glorios prin care o ființă umană poate trece. Îngerii știu că doare, știu că te simți debusolat, știu că există nopți când te îndoiești de tot, dar ei stau lângă tine în fiecare secundă, susținând structura energetică în timp ce vechiul tu se prăbușește și noul tu se ridică din cenușă. Și mai există ceva pe care trebuie să-l știi. Vei începe să simți prezența fizică a protecției cerești, o căldură în piept când iei decizii corecte, un fior pe coloana vertebrală când cineva minte sau când o situație nu este sigură, o liniște supranaturală în mijlocul haosului, o certitudine inexplicabilă despre lucruri pe care, logic, nu ai cum să le știi. Acestea nu sunt imaginații, este intuiția ta spirituală devenind online, deschizându-se ca o antenă care a fost mereu acolo, dar acum este activată. Vei începe să visezi diferit, nu vise confuze și fragmentate, ci narațiuni clare cu mesaje specifice. Vei vedea simboluri care se repetă, culori care poartă semnificație, persoane care îți transmit informații. Notează-le imediat ce te trezești, pentru că vei uita rapid, dar ele sunt hărți spirituale pentru drumul tău. Instrucțiuni codificate pe care subconștientul tău le poate descifra, chiar dacă mintea conștientă nu înțelege imediat. Îngerii spun că vei experimenta și sincronicități atât de precise, încât vor fi imposibil de ignorat. Vei gândi la cineva și persoana va suna în următoarele minute. Vei avea nevoie de ceva specific și va apărea fără să ceri. Vei pune o întrebare în minte și vei primi răspunsul prin radio, prin conversația străinilor de lângă tine, prin prima frază dintr-o carte deschisă la întâmplare. Universul devine fluid și responsiv când intri în frecvența destinului, realitatea însăși conspiră în favoarea ta. Eu trebuie să-ți dezvălui acum ceva despre ce s-a întâmplat în tărâmul pe care nu-l vezi. A existat o rezistență spirituală masivă împotriva ajungerii tale în acest punct. Nu vorbesc despre duhuri rele sau forțe demonice în sensul dramatic. Vorbesc despre energii dense de îndoială colectivă, despre egregori ai fricii construiți de omenire de-a lungul mileniilor, despre structuri invizibile care mențin oamenii în dimensiuni mici de viață, pentru că acolo sunt controlabili și previzibili. Tu nu ai fost menținut mic prin atacuri directe. Ai fost menținut mic prin normalizarea mediocrității, prin răspunsuri automate care te-au învățat să nu visezi prea mult, prin vocea internă care îți spune cine crezi că ești de fiecare dată când simți expansiune. Aceasta este bătălia adevărată, nu cu dușmani externi, ci cu programarea internă care te face să reziști propriei tale măreții. Dar îngerii anunță că această bătălie s-a terminat. Ai trecut prin ultima porțiune a coridorului îngust, ai rezolvat ultimul nivel al testării, ai absolvit școala durerii care te-a pregătit pentru următoarea dimensiune. Nu a fost în zadar. Fiecare trădare te-a învățat discernământ. Fiecare pierdere te-a învățat non-atașament. Fiecare eșec aparent te-a învățat reziliență. Acum stai cu un arsenal spiritual pe care puțini oameni îl dețin și acest arsenal este biletul tău de intrare în noul teritoriu. Și trebuie să înțelegi ceva esențial. Noul tău destin nu vine cu siguranță externă. Nu vei avea garanții, contracte semnate, planuri detaliate pe 5 ani. Vine cu certitudine internă, acea știre profundă că ești susținut, ghidat, protejat, chiar când nu vezi cum. Aceasta este maturitatea spirituală. Să mergi fără plasă de siguranță vizibilă, dar cu încredere absolută în plasă de siguranță invizibilă. Forțele care au încercat să te oprească nu și-au propus să-ți facă rău personal. Ele doar protejau vechea ordine, vechiul sistem, vechea versiune a realității. Dar ordinea veche se prăbușește pentru toți acum, nu doar pentru tine. Întreaga planetă trece prin recalibrare spirituală și tu ești parte din prima undă de oameni care saltă în noua frecvență. De aceea te simți atât de singur uneori, ești în avangardă, ești explorator, ești cel care deschide drumul pentru alții. Lasă-mă să-ți descriu noul teritoriu în care intri, pentru că trebuie să-l recunoști când ajungi acolo. Este un loc în care timpul se simte diferit. Nu mai ești mereu grăbit, mereu întârziat, mereu alergând după ceva.
Există o fluiditate naturală în care lucrurile se întâmplă la momentul potrivit fără forțare. Trezești dimineața și în loc să simți anxietate despre ziua care urmează, simți curiozitate despre ce se va desfășura. Oamenii din noul tău teritoriu vorbesc altfel. Nu există dramă constantă, nu există plângeri fără sfârșit, nu există conversații toxice care te lasă epuizat. Există schimb real de energie, există râsete autentice, există vulnerabilitate fără manipulare. Vei ști că ai întâlnit pe cineva din tribul tău când conversația trece de la small talk la profunzime în câteva minute. Când simți că ai vorbit deja cu acea persoană de 1000 de ori înainte, chiar dacă tocmai v-ați întâlnit. În noul teritoriu, munca ta nu mai este trudă. Nu mai te trezești luni dimineața cu greață la gândul săptămânii care urmează. Ceea ce faci devine expresie naturală a cine ești și banii vin ca rezultat secundar al faptului că ești aliniat, nu ca rezultat primar al faptului că te sacrifici. Aceasta nu înseamnă că nu va fi provocator, înseamnă că provocarea va fi stimulatoare, nu distructivă. Îngerii îmi arată că noul tău teritoriu este colorat diferit în spectrul spiritual, este mai luminos, mai clar, mai vivid. Când mergi prin el, vei simți că aerul este mai pur, că cerul este mai albastru, că culorile sunt mai intense. Nu este că lumea fizică s-a schimbat, este că percepția ta s-a recalibrat pentru a vedea dimensiunile pe care ochii normali le ratează. Există muzică în noul teritoriu, nu muzică pe care o auzi cu urechile, ci armonie pe care o simți în oase. Frunzele care foșnesc par să cânte numele tău. Păsările care zboară deasupra par să deseneze mesaje în cer. Umbrele pe pereți par să danseze în moduri care îți aduc aminte de ceva important pe care l-ai uitat. Totul devine viu, totul devine comunicare, totul devine interacțiune sacră între tine și creația. Îngerii au pregătit un sistem de confirmare pentru că știu că vei avea momente de îndoială. Nu pentru că nu ai credință, ci pentru că mintea umană este construită să caute dovezi tangibile. Așa că au așezat markeri de-a lungul drumului, semne fizice în lumea materială care îți arată că ești exact unde trebuie să fii. Primul semn este ușurința supranaturală. Când ești pe drumul cel bun, chiar și lucrurile complicate se rezolvă cu o grație ciudată. Nu trebuie să forțezi, să rogi, să manipulezi, doar acționezi din poziția ta adevărată și lucrurile se aranjează singure. Uși se deschid, oameni potriviți apar, resurse se materializează. Nu este că nu va exista efort, este că efortul va fi productiv, nu steril. Al doilea semn este pace în mijlocul incertitudinii. Nu vei avea toate răspunsurile, nu vei ști exact cum se va desfășura totul, dar vei avea o liniște în adâncul pieptului care îți spune: totul este bine. Aceasta este semnătura protecției cerești, pacea care depășește înțelegerea, pacea care nu are sens logic, dar este mai reală decât orice argument rațional. Al treilea semn este sincronicitate crescută. Numerele repetate vor apărea pretutindeni: 11, 11, 22, 22, 333, 434. Nu este numerologie naivă, este universul folosind limbaj pe care mintea ta îl poate înregistra pentru a-ți spune: ești văzut, ești ghidat, ești sprijinit. Fiecare dată când vezi aceste numere, oprește-te o secundă și spune în gând: mulțumesc. Aceasta întărește circuitul de comunicare dintre tine și ghizii tăi. Al patrulea semn este că oamenii din trecut încep să dispară natural din viața ta, fără conflict dramatic. Nu trebuie să tai legătura violent sau să ai conversații dificile. Pur și simplu vibrația ta se schimbă și ei nu mai rezonează. Se va simți trist pentru un moment, dar sub tristețe vei simți eliberare. Spațiul lor gol va face loc pentru oamenii care aparțin noii tale frecvențe. Al cincilea semn este că vei începe să primești confirmare din surse neașteptate. Un străin pe stradă va spune exact fraza de care aveai nevoie să o auzi. Un articol citit la întâmplare va răspunde întrebării pe care o purtai în minte. Un copil va spune ceva nevinovat, care va purta înțelepciune profundă pentru situația ta. Cerul folosește orice canal disponibil pentru a-ți transmite mesajul:
trebuie doar să fii atent. Dar înainte să poți intra complet în noul teritoriu, există bagaje care trebuie lăsate la granița dintre vechiul ciclu și noul. Îngerii îmi arată ce trebuie eliberat și unele dintre acestea te vor surprinde pentru că ai crezut că sunt parte din identitatea ta. Primul lucru care trebuie eliberat este povestea suferinței tale. Nu suferința în sine, ci atașamentul la narațiunea despre cât de mult ai îndurat, cât de greu a fost, cât de mult ai pierdut. Această poveste te-a servit, te-a făcut puternic, te-a făcut empatic, te-a învățat reziliență. Dar acum devine identitatea ta primară și noul teritoriu nu are spațiu pentru victimizare, nici măcar pentru victimizare nobilă. Trebuie să treci de la privește cât am suferit la privește cât am evoluat. Al doilea lucru care trebuie eliberat este nevoie de validare externă. Cauți încă aprobarea părinților, a societății, a grupului tău social pentru alegerile pe care le faci. Dar noul tău destin este prea neconvențional pentru a încăpea în cutiile lor de înțelegere. Unii oameni nu vor înțelege niciodată și acest lucru este perfect în regulă. Validarea ta trebuie să vină din acord intern, din acea știre profundă că ești aliniat cu adevărul tău, chiar dacă nimeni altcineva nu vede. Al treilea lucru care trebuie eliberat este siguranța falsă. Jobul care te sufocă, dar plătește facturile. Relația care este ok, dar nu excepțională. Orașul în care ai rădăcini, dar care te face să te simți mort pe dinăuntru. Îngerii spun că adevărata siguranță nu vine din circumstanțe externe care pot dispărea în orice moment. Vine din încrederea că ești capabil să navighezi orice schimbare, că ai resurse interne pentru a reconstrui orice, că ești susținut de forțe mai mari decât tine. Al patrulea lucru care trebuie eliberat este planul despre cum ar trebui să arate viața ta. Ai o imagine mentală a succesului, a fericirii, a împlinirii, dar această imagine a fost construită din programare socială, nu din viziune autentică. Noul destin nu va semăna cu planul tău pentru că planul tău a fost prea mic. Trebuie să fii dispus să renunți la harta ta pentru a urma harta cerului, chiar dacă harta cerului pare nebunească pentru mintea logică. Al cincilea lucru care trebuie eliberat este graba. Atâția ani ai alergat, ai forțat, ai împins, ai încercat să faci lucrurile să se întâmple prin voință pură. Noul teritoriu operează pe principiul atracției divine, nu al efortului uman. Când ești aliniat, lucrurile vin către tine. Când ești în frecvența ta adevărată, nu mai cauți, ești găsit. Acum trebuie să-ți vorbesc despre ceva care a fost întotdeauna în tine, dar a dormit până acum. Puterea ta adevărată. Nu vorbesc despre putere în sensul de control sau dominare. Vorbesc despre puterea de a crea realitate prin prezența ta, prin cuvintele tale, prin intențiile tale. Această putere este motivul pentru care ai fost păstrat mic atât de mult timp. Dacă ai fi cunoscut-o prea devreme, ai fi folosit-o fără înțelepciune. Dar acum ai maturitatea, ai discernământul, ai compasiunea necesară pentru a o purta responsabil. Îngerii îmi arată că această putere se trezește în etape. Prima etapă este că vei începe să observi că gândurile tale se manifestă mai rapid. Ce gândești dimineața, vezi după amiaza. Ce vorbești cu prietenii, experiezi săptămâna următoare. Acest lucru va fi înfricoșător la început, pentru că vei realiza că trebuie să-ți monitorizezi mintea mult mai atent, dar va deveni a doua natură. A doua etapă este că prezența ta va începe să afecteze spațiile în care intri. Când intri într-o cameră, atmosfera se schimbă. Oamenii se liniștesc sau se energizează, în funcție de ce poartă câmpul tău. Nu faci nimic special, doar existi, dar existența ta devine catalizator pentru transformare în jurul tău. Unii vor fi atrași, alții vor fi respinși. Ambele sunt corecte, pentru că tu nu ești pentru toată lumea, ești pentru tribul tău. A treia etapă este că vei începe să știi lucruri fără să ți se spună. Vei ști când cineva minte. Vei ști când o situație este periculoasă. Vei ști când trebuie să vorbești și când trebuie să taci.
Această intuiție nu este ghicire, este informație care vine prin canale subtile pe care mintea conștientă nu le poate explica, dar care sunt absolut de încredere. A patra etapă este că vei descoperi că poți influența rezultate prin intenție focalizată. Nu prin manipulare sau forțare, ci prin aliniere cu rezultatul dorit și menținerea acelei alinieri până când realitatea se reașează în acea formă. Aceasta este magie reală, nu trucuri sau iluzii, ci colaborare conștientă cu forțele creative ale Universului. Și etapa finală este când realizezi că tu nu ești separat de divin, ești extensie, ești expresie, ești vehicul prin care divinul experiază și creează în forma fizică. Aceasta nu este ego inflat sau delir spiritual, este adevărul fundamental al existenței tale. Când înțelegi asta complet, totul se schimbă pentru că nu mai cauți puterea în afară, o recunoști ca fiind deja în interior. Am ajuns la punctul final al revelației și acum totul depinde de decizia ta. Îngerii au adus mesajul, au deschis ușile, au pregătit drumul, dar tu trebuie să faci pasul. Nimeni nu te poate purta în noul teritoriu, nimeni nu poate decide pentru tine. Aceasta este alegerea ta suverană și este cea mai importantă decizie pe care o vei lua vreodată. Eu știu că este înfricoșător. Știu că vrei mai multe garanții, mai multe detalii, mai multă certitudine. Dar aceasta este natura credinței autentice. Să sari când nu vezi plasa, să mergi când nu vezi drumul complet, să spui da când mintea strigă nu. Noul destin nu se negociază. Fie îl accepți în totalitate, fie rămâi în vechiul teritoriu care devine din ce în ce mai insuportabil, pentru că spiritul tău deja știe că aparții altundeva. Semnele vor continua să vină, confirmările vor continua să apară. Dar va exista un moment când trebuie să acționezi fără semn, când trebuie să te miști din încredere pură, când trebuie să faci saltul care definește totul. Acel moment se apropie rapid, îl vei simți în oasele tale, o urgență, o presiune blândă, dar insistentă, o știre că fereastra nu rămâne deschisă la nesfârșit. Îngerii îmi spun să-ți transmit că nu ești singur în asta. Fiecare pas pe care îl faci în noul teritoriu, ei merg cu tine. Fiecare îndoială care vine, ei o îndepărtează. Fiecare obstacol care apare, ei îl îndepărtează sau îți dau puterea să-l depășești. Tu nu navighezi asta cu forțele tale limitate. Navighezi cu sprijinul întregului cer, cu toate resursele dimensiunilor invizibile mobilizate în favoarea ta. Și iată promisiunea finală pe cetea acestei revelații. Dacă accepți chemarea, dacă faci saltul, dacă intri în noul destin cu tot ce ești, viața ta în 5 ani va fi de nerecunoscut în cele mai glorioase moduri. Vei privi înapoi la acest moment și vei realiza că a fost punctul de pivot, momentul când totul s-a schimbat, secundele când ai ales expansiune în loc de siguranță falsă. Respiră adânc, pune mâna pe inimă, simte adevărul acestor cuvinte rezonând în piept. Spune în gând sau cu voce tare, accept noul meu destin, accept chemarea, accept transformarea, sunt gata. Și apoi, în zilele care urmează, acționează ca și cum ar fi deja adevărat. Mergi ca și cum ești deja persoana din oglindă. Vorbește ca și cum ești deja în noul teritoriu. Decide ca și cum ești deja susținut de tot cerul. Pentru că ești. Întotdeauna ai fost. Îngerii se închină înaintea curajului tău.